Cel care s-a dat pe sine ca să moară pentru tine, e Iisus Hristos din Nazaret. Astăzi în a Lui iubire îți oferă mântuire, omule ce asculți, fii înțelept. Cel care s-a dat pe sine ca să moară pentru tine, e Iisus Hristos din Nazaret. Astăzi în a Lui iubire îți oferă mântuire, omule ce asculți, fii înțelept. Lumea de ar fi a ta, ce folos tu ai avea, dacă sufletul pierdut ți-ar fi? Viața trece ca un vis, te-ai gândit la paradis sau la iadul veșnic din abis. Cel care s-a dat pe sine ca să moară pentru tine, e Iisus Hristos din Nazaret. Astăzi în a Lui iubire îți oferă mântuire, omule ce asculți, fii înțelept. Într-o zi și eu am spus, te urmez, Doamne Iisus, de atunci viața mi-a schimbat. De Iisus nu mă despart, El îmi este cel mai drag, în poarta cerului mă așteaptă în prag. Cel care s-a dat pe sine ca să moară pentru tine, e Iisus Hristos din Nazaret. Astăzi în a Lui iubire îți oferă mântuire, omule ce asculți, fii înțelept. Cel care s-a dat pe sine ca să moară pentru tine, e Iisus Hristos din Nazaret. Astăzi în a Lui iubire îți oferă mântuire, omule ce asculți, fii înțelept. Cel care s-a dat pe sine ca să moară pentru tine, e Iisus Hristos din Nazaret. Astăzi în a Lui iubire îți oferă mântuire, omule ce asculți,